Daniel, te salut! Bat în palma! Sper. Felicitări! Cum te simți după primul tău gol la CFR? Sunt foarte fericit pentru că a ajuns un moment foarte important. Am intrat cu tot spiritul ca să iau cele 3 puncte, cu toată echipa să ajut și sunt foarte fericit că s-a terminat 1-0 cu golul meu și mergem pentru următorul meci. Îți spuneam în drumul nostru spre interviu că ai avut o șansă importantă să marchezi și cu FCSB. Nu ți-a ieșit, însă astăzi ai reușit un gol foarte frumos. Cât de important e pentru tine, pentru mentalul tău acest gol? Să zicem că este foarte important pentru că să vii din la jumatea sezonului să intri în echipă, să te faci bunvenut la cu toți, să te integrezi cu toți colegii, este un pic mai dificil, dar am ajuns tot bine și din păcate cu FCSB a fost un mic eșec, dar să zicem m-am revanșat cu acest gol și să sperăm că o să vină mai multe. Urmează un final greu de sezon, bine, așa cum ne așteptam să fie. Cum vezi tu această ultimă parte a campionatului? Sunt ultimele 3 meciuri foarte dificile, pentru că avem presiune și de la Steaua și de la Craiova și să stăm pe primul loc imposibil de afară să fie ușor, dar dinăuntru este mai greu și să o ținem tot așa și vedem meciul următor să luăm cele 3 puncte și după se vede ultimele 2 cu a doua și a treia și să luăm acest titlu. Este foarte important. Daniel, mulțumesc frumos!